Actualitatea la RVE. Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit! Femei cu Impact 2025 e ceea ce vă propunem în spațiul actualității la RVE în luna martie. Astăzi o să deschidem seria aducând-o în prim plan pe Anca Palacian, economist, consilier local la primăria Ciugud și realizatoarea emisiunii Vorba Nouă la televiziunea regională Alba Carolina TV. Anca este o familistă convinsă, o femeie cu suflet mare și cu energie pe măsură. Este organizatoarea evenimentului din 6 martie de la Alba Iulia, Femeia, inima familiei și a comunității. Astăzi o să o cunoaștem mai bine pe Anca, dar o să și vorbim despre acest eveniment. Anca, bine te-am găsit, mă bucur să fii alături de ascultătorii Vocii Evangheliei de această dată. Bine te-am găsit și eu, dragă Magda, mă bucur și mulțumesc pentru această ocazie deosebită și este o onoare pentru mine să pot să vorbesc la radio Vocea Evangheliei. Până acum eram obișnuită doar cu TV, dar uite că acum se schimbă un pic și mă bucur și îți mulțumesc și salut pe toți ascultătorii cu har și binecuvântare din partea Domnului. Haideți să o cunoaștem pe Anca Palacian în familie, în societate și în carieră. Primul impact se vede în familie. Ce ne poți spune despre familia ta? Am 2 băieți, prin harul Domnului, sunt o minune și mulțumesc Domnului pentru ei. Sunt o persoană sociabilă, așa cum sunt în afară, așa sunt și în familie. Foarte deschisă, plină de viață, chiar și copilăroasă, mă pun în mintea lor, mă joc cu ei tot felul de lucruri și colaborăm împreună chiar și la efectuarea emisiunilor. De câte ori am emisiune, mami, pe cine ai, ce faci, cum, ce vorbești. Deci sunt parte, după emisiuni îmi dau criticile și corecturile, ai făcut așa, ai zis așa, bine, mulțumesc. Deci suntem parte cu toți împreună, soțul mă susține cu tot ce poate și el la lucrarea aceasta, deci ne completăm și ne ajutăm reciproc în tot ce facem împreună. Ce frumos! Da. Ești și consilier local la primăria Ciugud, care este rolul tău acolo? Implicarea mea în politică a fost tot așa, sub călăuzirea Domnului, pentru că vreau să ajut cât mai mult oamenii din comuna mea, a le fi de ajutor și a fi un mod prin care pot să ajungă nevoile lor mult mai ușor pentru a fi îndeplinite. Cum ai ajuns la televiziune? Ce te împlinește cel mai mult în această lucrare? Da, la televiziune a fost din nou o minune care s-a născut dintr-o mare pasiune a mea și o iubire mare care o am față de oameni. Am dorit să fac ceva pentru cei din jur și nu știam în ce să mă implic. De profesie fiind economistă, am înțeles că nu mă prea împlinește. Mă împlinea mai mult colaborarea și socializarea cu oamenii decât lumea cifrelor. Și într-o discuție cu directorul televiziunii, acesta mi-a propus să fac chiar eu ceea ce aș dori să văd. Și atunci, la provocarea pe care mi-a dat-o domnul director și la dorința puternică de a face ceva, a ieșit această minune de emisiune care merge de peste 4 ani și prin care oamenii pot învăța și pot auzi cuvântul Domnului chiar și la o televiziune regională. Și așa am ajuns să pot să fac chiar eu ceea ce vreau să văd. Deci ea poate fi văzută chiar pe Facebook, pe Alba Carolina TV, în 5 județe, pe TV, Alba, Cluj, Sibiu, Târgu Mureș, Sălaj și pe YouTube. Poate fi vizualizată Vorba Nouă, Anca Palacian pe YouTube, chiar și pe YouTube. Și live când este? În ce zi și la ce oră? În fiecare joi de la 18:30 este ora mea de emisie, pentru 55 de minute. Ce te împlinește în această muncă? Cum am zis, eu sunt plină de viață și ce mă împlinește cel mai mult este să pot să dau ceva frumos celor din jur. Și vreau să mă implic tot mai mult prin aceasta. De asemenea, pe lângă emisiune, am multe proiecte în care mă implic și acestea toate le pot arăta și în această emisiune. Deci sunt multe de învățat, sunt multe lucruri de arătat și Dumnezeu îmi scoate oamenii potriviți pentru a putea să-i prezint mult mai ușor. În ce proiecte te implici? Momentan, după cum ai zis și la început, este o viziune pe care Domnul mi-a pus-o pe inimă pentru a face ceva din tot ce pot eu mai bun pentru femeile din oraș, pentru că se apropie ziua femeii și mă tot rugam, Doamne, în ce să mă implic ca să pot să fac să se simtă femeia valoroasă, să se simtă femeia apreciată mai mult decât este acum. Și Dumnezeu a făcut să se miște lucrurile în așa fel încât să pot organiza un eveniment dedicat Zilei Femeii. Și după multă rugăciune împreună cu alte surori am simțit chemarea Domnului și am pus așa bazele, să zic, unei conferințe.
cum ai spus și tu, pe tema femeia, inima familiei și a comunității. Pentru că femeia este centrul universului fiecăruia dintre noi. Ne știm cu toate. Ea este ființa fără de care viața nu are rost. Și vrem să o onorăm și să o apreciem pentru valoarea pe care o are. Și împreună cu anumite surori pe care le-am invitat și tot așa a fost o mare onoare să răspundă chemării invitației, dorim să chemăm mai multe femei din diferite medii sociale, cum am zis, într-un cadru festiv și motivațional, ca să onorăm importanța lor în comunitate. Și am invitat mai multe femei de referință din județ. De la mama cu cei mai mulți copii va veni o femeie care are 14 copii, la femeia care nu are copii, de la femeia cea mai în vârstă până la femeia care este cea mai tânără. Apoi am invitat femeia de afaceri, femeia casnică, femeia avocat, femeia doctor, femeia asistent, femeia directoare, femeia profesor, femeia învățător, femeia primar, femeia preoteasă, femeia soție de păstor, femeia care suferă lângă un copil bolnav și multe alte categorii. Am mai multe, dar nu le mai spun acum. Dar vrem să scoatem în evidență și să onorăm astfel de femei, pentru că nu oricine are puterea, capacitatea și curajul de a face așa ceva și de a fi de folos celor din jur. Bineînțeles, este intrarea liberă, poate veni orice femeie. Cum am zis, dorim să contribuim la recunoașterea rolului femeii în familie și în societate. Unde va avea loc această conferință? Aceasta va avea loc la o sală de nunți, Mercur Magic, din Alba Iulia, într-un spațiu motivațional și foarte, foarte festiv. Poate veni, cum am zis, orice femeie care are liber în ziua aia și vrea să se simtă apreciată și prețuită într-o zi festivă. Poate veni oricine. O să avem mai multe discursuri motivaționale susținute de 3 invitate deosebite, Bianca Tonț, Cosmina Dudu și Simona Caba, care vor vorbi fiecare una despre femeia în familie, care este echilibru între rolul de mamă și soție, femeia în carieră, curajul și succesul fără compromisuri și femeia și timpul pentru sine. Cum să aibă sănătate mentală și sufletească. Da, deci va fi, cred, și ne nădăjduim cu ajutorul Domnului să fie un moment în care să contribuim la valoarea familiei, la unitate, la respect și echilibru. Da, vor mai fi și invitate și 2 artiste vocale care ne vor încânta inimile cu cântece despre mamă, Olga George și Emanuela Gerasim de la Ocna Mureș. Da, deci și ele au răspuns atât de minunat invitației și cu atâta bucurie. Apoi vom mai avea multe surprize, deci chiar vă așteptăm cu drag pe toate. Vom beneficia și de un candy bar gratuit, tot așa, pentru a oferi oportunitate de interacționare și socializare între femei. Va mai fi prezentată și o scenetă, tot cu un mesaj simbolic, femeia din trecut și femeia zilelor noastre. Iar, vă mai spun acum și surpriza de la final, vom organiza și o tombolă cu premii simbolice pentru majoritatea femeilor, dar fiecare femeie care va participa va primi ceva, un cadou simbolic. Pentru câte femei vă pregătiți? De la 100 în sus. Noi ne pregătim, Domnul, ne rugăm să umple sala. Așadar, stimați ascultători, ați remarcat cu câtă pasiune ne povestește Anca despre conferința Femeia, inima familiei și a comunității. Evenimentul va avea loc în 6 martie, ora 18, la sala Mercur Magic din Alba Iulia, strada Gheorghe Șincai, numărul 7. Am spus eu asta, Anca, pentru că am în față invitația. Și chiar vreau să te invit cu mare drag și pe tine, dragă Magda, la acest eveniment. Mulțumesc frumos! Revin acum la tine și suntem spre finalul interviului nostru. Am așa o întrebare de suflet. Când a fost ultima dată când ai simțit că cineva îți recunoaște cu adevărat valoarea? Oh, draga mea, să știi că mi-ai pus o întrebare, dar... N-am regizat-o. Nu am regizat-o. Chiar și tu mi-ai spus ieri anumite lucruri care m-au emoționat. Zilele trecute din Belgia, Georgiana Dărăban, tot așa mi-a spus niște cuvinte care m-au marcat. Știi cum sunt? Eu mă bucur de ceea ce văd oamenii în mine, dar mă bucur mai mult atunci când eu recunosc valoarea altora. Fiecare dintre noi avem o menire, un talent care mi s-a dat și doar trebuie să-l punem în negoț și să-l folosim în scopul în care ne-a fost dat. Anca, a fost o bucurie să fim împreună. În încheiere, te rog să ai un gând pentru ascultătorii noștri și pentru ascultătoarele noastre în special. Da, chiar azi dimineață citeam din Marcu 14:3 despre femeia care a spart vasul de alabastru și a turnat acel mir de nard curat pe capul Domnului Isus. Acel mir știm că a fost foarte scump
Și chiar dacă cei din jur au spus că este o risipă și că n-ar fi trebuit să facă așa ceva, dar Domnul Iisus a spus că a fost un lucru frumos pentru că ea l-a făcut pentru Domnul ei. Am văzut că sacrificiul se vede prin iubirea noastră pe care o arătăm. Așadar, femei dragi, haideți să nu mai ținem la vasele noastre întregi și să le spargem. Și să le spargem făcând fapte bune pentru cei din jur. Și în mod figurat, noi suntem niște vase de alabastru, să ieșim din albile sufletului nostru și să ne spargem, să ne răspândim parfumul frumos de dragul Domnului pentru cei din jur. Asta este ceea ce am primit eu astăzi pentru mine și aceasta vreau să vă îndemn și pe voi. Și doar câteva versuri care tot așa pentru mine au impact și vreau să vi le spun. Femeie, ești frumoasă. Tu ești frumoasă chiar dacă nu ai frumusețea femeilor din reviste. Ești frumoasă prin felul cum gândești. Ești frumoasă prin strălucirea ochilor tăi. Ești frumoasă prin felul în care zâmbești. Ești frumoasă atunci când te rogi. Ești frumoasă prin felul în care iubești. Ești frumoasă atunci când ai puterea să faci pe cei din jurul tău să zâmbească. Ești frumoasă atunci când poți să cânți, chiar dacă inima ta poate este tristă. Ești frumoasă pentru că sufletul tău este frumos. Tu ești frumoasă pentru că știi să admiri florile. Ești frumoasă când alegi să ierți. Ești frumoasă când ești plină de pace. Și ești frumoasă pentru că tu prețuiești oamenii. Și aceasta doresc să faceți toate, să prețuiți oamenii, pentru că în primul rând Domnul Iisus i-a iubit și i-a prețuit astfel încât și-a dat viața pentru noi. Fiți binecuvântate! La fel și tu, chiar nu mai am nimic de adăugat. Mulțumesc frumos, să aveți binecuvântare la evenimentul din 6 martie și să ne reauzim cu bine. Mulțumesc mult, dragă Magda, și tu să fii binecuvântată cu favoarea Domnului peste lucrarea care o faci. Mulțumesc! Stimați ascultători, a fost împreună cu noi economist Anca Palacian, consilier local la Primăria Ciugud și realizatoarea emisiunii Vorba Nouă la televiziunea regională Alba Carolina TV. Vă mulțumim pentru atenție, rămâneți pe frecvență. Actualitatea la RVE.